Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, în cadrul căreia vreau să văd ce urmează în viața ta în următoarele 24 de ore din momentul în care vezi această citire. Să vedem din punct de vedere personal, profesional, financiar, dar și surpriza pentru sufletul tău. Hai să vedem despre ce este vorba. Din punct de vedere personal, profesional, financiar și surpriza pentru sufletul tău. Bun, văd aici că ai lăsat în urmă o tristețe, ai lăsat în urmă o supărare privind trecutul, privind o situație din care tu considerai că poți să ieși. E ca și cum vrei să lași distracțiile deoparte, vrei să lași viața deoparte și vrei să te concentrezi pe a găsi liniștea, pe a găsi acea pace interioară. De asemenea, văd că lucrezi aici la un proiect sau pentru unii e ca și cum încercați să vă reparați o relație. Poate unii lucrați spiritual. În momentul de față, 2 de monede. Văd că te afli într-o perioadă în care este nevoie să te împarți între două persoane, între două situații diferite. Niște cumpărături pe care le poți face pentru sufletul tău, pentru casă. În alte cazuri, văd aici o energie duală. Da? Două persoane care sunt în viața ta, o alegere pe care o ai de făcut. Și să vedem ce urmează. Asul de monede. Văd aici o dovadă pe care cineva ți-o oferă. Simt că ești nesigur în legătură cu o persoană, în legătură cu o situație. Însă apare dovada și ți se arată încotro e bine să mergi. Mai văd și pe cineva care face un gest față de tine, care îți va clarifica foarte mult această indecizie. Un loc nou în care mergi, mai văd, dar și o nouă persoană pe care o poți cunoaște. Poate să fie un prieten. Văd că din această energie duală, instabilă, lucrurile devin clare pentru tine. Hai să vedem despre ce este vorba. În primul rând cu 2 de monede. Bun. Este vorba despre ceva ce tu ții secret. E ceva ce tu ții ascuns. Nu prea îți dai seama dacă o persoană e sinceră, nu e sinceră cu tine. Și să vedem asul de monede. O femeie, uite, o femeie care îți oferă o veste bună, văd aici, pentru bărbați, poate vă împrieteniți cu o persoană nouă. Hai să vedem. Bun. Văd aici o veste pe care o primești privind această situație pe care tu o studiezi. Poate să fie o veste care poate inițial nu-ți place, însă ideea este că lucrurile se stabilizează pentru tine. Uite, este o veste pe care o primești de la o persoană care se află la distanță de tine, deci într-o altă țară, într-un alt oraș, undeva anume. Alții pur și simplu e ca și cum primiți o veste cum că o prietenă sau cineva are niște probleme. Este o veste legată de o sarcină, de un proiect sau este o veste legată de o schimbare foarte mare pe care cineva vrea să o facă în viața sa. Deci mai pe cineva care are niște probleme aici și care îți va spune de ele. Dacă ești într-o relație și ești femeie, aici văd că vei afla niște vești care nu prea îți vor plăcea de la o persoană care e la distanță de tine. Însă mai văd și niște declarații sincere pe care cineva ți le va face, niște declarații sincere privind banii, privind intențiile sale față de tine. Uite, dacă ești femeie, văd un bărbat aici cu multă speranță în legătură cu o relație, în legătură cu un contract. E ca și cum cineva vine și spune gata, sunt sincer, sunt sinceră.
Da? Uite, poate să fie o veste care ține de casă sau care ține de familie. Da? Hai să vedem și arhanghelii ce zic. Și se spune să îți asculți foarte mult emoțiile, foarte mult sentimentele în acest caz. Și să dai dovadă de multă autenticitate. Ți se spune că ești creat într-un mod perfect și că tu ai puterea necesară pentru a trece peste această situație. Hai să vedem. Ți se mai spune să-ți deschizi sufletul și să oferi și să primești iubire, indiferent dacă e vorba de prieteni, indiferent dacă este vorba despre o persoană importantă. Deci că rugăciunile tale sunt ascultate privind un suflet pereche. Hai să vedem în continuare turnul. Ok. Văd aici un eveniment neașteptat care se produce din punct de vedere profesional sau poate unii treceți printr-o schimbare, o schimbare la locul de muncă, poate o schimbare financiară, ceva aici s-a întâmplat și a agitat puțin spiritele. Apoi avem regele de bâte. Este o persoană care te va ajuta. Poate cineva dintr-o zodie de foc, leu, berbec, săgetător, sau este o persoană care știe bine să negocieze, o persoană care te ajută, care îți va oferi sfaturi extraordinar de bune. Poate să fie vorba despre un șef pentru unii sau despre o persoană extrem de energică care te va ajuta aici. Hai să vedem despre ce e vorba. În primul rând cu turnul să vedem. Ce spune turnul? Turnul vorbește despre o schimbare majoră aici, pe cariera ta sau o schimbare majoră legată de bani. Ceva se schimbă aici, da? Poate acest bărbat te-a mirat în legătură cu un mod de a acționa. Însă, uite, văd pe cineva care totuși vine către tine cu o surpriză, cu o propunere și este o propunere sinceră. Uite, poate să fie o nouă persoană care apare în viața ta sau un nou proiect pe care îl dezvolți, poate un nou loc de muncă. Da? Primești niște vești foarte bune de la această persoană. Da? Însă, pentru unii, e posibil să primiți un ajutor financiar de la cineva, poate e un bărbat sau primiți o reducere undeva anume. Simt aici că acest bărbat, deci poate să fie un prieten sau cineva de la muncă, cumva va încerca să râdă, să glumească, va fi ceva mai copilăros cu tine, îți va spune despre o noutate care a apărut. E ca și cum încearcă să te vâneze această persoană. Da? Uite. E ca și cum nu știe cum să te ademenească la o petrecere sau nu știe cum să te convingă de un anumit lucru. Și îți va face o surpriză. Simt aici un flirt pentru unii dintre voi și ceva legat de un drum. O discuție pe care o aveți foarte sinceră aici în legătură cu un drum sau în legătură cu o schimbare. Hai să vedem în continuare despre ce e vorba. Uite, deci este ceva stabil, este ceva sigur aici, o creștere. Ceva valoros, deci poate e o persoană cunoscută pentru unii sau poate să fie ceva important pentru sufletul tău care se petrece pe aici. Da, am crezut că s-a întors o carte, dar nu o găsesc. Nu o găsesc. Înseamnă că e nevoie să mai iau o carte. Ia să vedem. Wow, dragilor, deci e cu atracție. E cu atracție foarte mare. Fie este o atracție la muncă, fie este vorba despre un proiect foarte drag sufletului tău. Poate vrei să-ți cumperi ceva pentru casă. Dacă aștepți un răspuns de la o persoană din casă, din familie, în legătură cu niște bani aici, lucrurile se rezolvă. Să vedem surpriza pentru tine. Surpriza e soarele. Surpriza ține de o persoană din zodia leu sau surpriza ține
de un șef, de o persoană cunoscută. Surpriza poate să țină de o clarificare a unei situații sau surpriza poate să vină undeva pe la amiază. 3 de spade, da? Deci surpriza este poate supărarea unui bărbat sau pentru unii poate să fie vorba despre faptul că cineva se sacrifică, da? Simt eu aici, pentru tine sau pentru situația asta. Ia să vedem despre ce e vorba. 3 de spade. Are legătură cu niște bani, da? Dar totuși văd un noroc foarte mare legat de o alegere. Poate vin bani din două părți sau se rezolvă o situație financiară, pentru că pentru unii, așa cum am spus, este o problemă aici și această situație se rezolvă. Dacă așteptai un răspuns din partea persoanei iubite sau din partea unei persoane dragi ție, dacă din punct de vedere personal ești confuz, să știi aici că lucrurile se rezolvă foarte rapid, dar e cu mare noroc pentru tine. Uite, primești vești din două părți. Primești două vești, primești două soluții. Cineva îți va spune aici de un final, de o transformare. Da, deci este vorba despre un final. Cineva poate are niște probleme aici și vine și îți spune, dar oricum ar fi, așa cum am spus, văd că ceva se clarifică, dar prin faptul că cineva aici va suferi, dar nu simt că este vorba despre tine. Uite, se ia o hotărâre. Uite, e un bărbat aici care suferă. Da? Hai să vedem îngerii ce zic. Îngerii vorbesc despre o atracție foarte puternică, despre o dorință foarte puternică în legătură cu surpriza asta. Și are legătură cu o separare, deci o să te mire această separare, această despărțire, acest final de care vei afla. Și poate avea legătură cu o nuntă, da? Cu o nuntă, nu știu, două persoane care se despart. Afli de o despărțire, de un divorț, de ceva anume. Și uite, văd totuși o nouă iubire care apare. Pentru că aici, uite, sunt niște probleme de familie. Cineva are niște probleme de familie. Da, deci această persoană vine către tine și îți povestește despre aceste probleme pe care le are. Este o persoană față de care tu simți atracție. Bun, dragilor, hai să mai vedem și o carte oracol de aici. Wow! A sărit o carte și cartea asta din nou vorbește despre sinceritate, despre puritate și despre un succes. Și cineva aici ia o decizie. Și uite, îți dă niște vești. Și este vorba, repet, despre un bărbat mai în vârstă sau despre un bărbat care este foarte stabil financiar și care, așa cum am spus, are niște probleme sau are niște lucruri de rezolvat. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă îmbrățișez cu mare drag. Dacă ai rezonat cu mesajele, nu uita să te abonezi, să apeși clopoțelul, apasă butonul de like, poți să distribui aceste videoclipuri. Sunt funcții gratuite pentru toți și astfel îmi puteți mulțumi și de asemenea te invit cu drag și la o altă citire dacă vrei să mai vizionezi. Îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.